Creștinii ortodoși sărbătoresc astăzi înălțarea Sfintei Cruci, numită și Ziua Crucii, cea mai veche sărbătoare închinată lemnului sfânt. Această sărbătoare este extrem de importantă și se serbează cu post, aducând aminte tuturor credincioșilor de patimile și moartea Mântuitorului, motiv pentru care în această zi se ține post pentru sănătatea familiei și spor în gospodării. În vremea aceea s-au sfătuit căpeteniile preoților și bătrânii împotriva lui Iisus, ca să-l omoare. Și l-au dus la Pilat zicând: răstignește, răstignește. Pilat le-a zis: luați-l voi și răstigniți, căci eu nu găsesc în el nicio vină. I-au răspuns iudeii: noi lege avem și după legea noastră trebuie să moară, căci s-a făcut pe sine Fiul al lui Dumnezeu. Deci când a auzit Pilat acest cuvânt, mai mult s-a temut și a intrat iarăși în pretoriu și a întrebat pe Iisus: de unde ești tu? Tot pe 14 septembrie este sărbătorită amintirea a două evenimente extrem de importante din istoria Sfintei Cruci: aflarea crucii pe care Mântuitorul Iisus Hristos a fost răstignit și înălțarea acesteia în fața poporului de către episcopul Macarie, precum și aducerea Sfintei Cruci de la păgânii perși din anul 629 pe vremea împăratului bizantin Heraclius, cel care a pus-o la mare loc de cinste în biserica Sfântului Mormânt al Sfintei Cruci din Ierusalim. Recenta vizită în România a președintelui Franței, François Hollande, a oferit și prilejul stabilirii unor parteneriate în domeniul educației. Astfel a fost semnat un memorandum prin care limba, literatura, cultura și civilizația românești vor putea fi studiate în universitățile franceze. Tot în cursul vizitei președintelui Hollande au mai fost decise măsuri comune în domeniul ariilor protejate. Printr-un memorandum, guvernul a adoptat și negocierea și semnarea protocolului de cooperare în domeniile educației și formării profesionale între Ministerul Educației și Cercetării Științifice din România și Ministerul Educației Naționale din Republica Franceză. Cele două ministere vor colabora pentru stabilirea programelor școlare cu respectarea legislației din România și autonomiei instituțiilor școlare și vor continua și încuraja cooperarea la nivel școlar între cele două țări. Cooperarea în domeniul educației și formării profesionale rămâne prioritară și urmează să fie pusă în aplicare prin unele măsuri, între care stabilirea unor legături între instituțiile de educație și întreprinderile cu capital francez, un schimb de informații privind abordările pedagogice și așa mai departe. De asemenea, protocolul are în vedere sprijinirea studiului limbii, literaturii, culturii și civilizației românești în cadrul universităților din Republica Franceză. De asemenea, a fost constituit un comitet de organizare pentru sezonul cultural România-Franța, ce se va desfășura în perioada 1 decembrie 2018-30 iunie 2019. Deputatul Liliana Ciobanu semnalează o serie de efecte pe care le-a produs eliminarea plafonului maxim al indemnizației pentru creșterea copilului. Recentele modificări legislative pe acest subiect sensibil au fost efectuate fără o analiză de impact în prealabil, consideră Liliana Ciobanu. Atunci când am luat în calcul să fac acest comunicat de presă, m-am gândit în primul rând la ceea ce dumneavoastră, presa, a semnalat în nenumărate rânduri, referitor la ajungerea unei indemnizații de creștere a copilului până la 35.000 de euro, ceea ce mi se pare destul de mult pentru creșterea unui copil în România. Adică asta ar însemna defavorizarea altor copii. Eu sunt de acord ca și indemnizația de creștere a copilului să fie în funcție de cotizație, dar totuși să existe un plafon maxim, să spunem în limita la 10.000 de lei, în funcție de cotizație, bineînțeles, dar limita maximă a 10.000 de lei pentru creșterea unui copil. Mi se pare foarte mult, totuși, 1 miliard pe lună. Așa cum suntem noi de inventivi, cum se știe, în România s-ar putea ca unii să facă o afacere din asta și nu este normal. Deputatul Liliana Ciobanu mai arată că Ministerul Muncii, Familiei și Protecției Sociale preciza că după numai o lună de la majorarea indemnizației de creștere a copilului votată de Parlament în prima parte a anului, se înregistrează deja un dezechilibru în distribuirea echitabilă a resurselor bugetare. Ea consideră că această situație trebuie dezbătută public în următoarea perioadă.
Primarul Nicolae Barbu a anunțat într-o conferință de presă că municipalitatea pregătește un proiect complex cu finanțare europeană. În cadrul proiectului vor fi modernizate mai multe unități de învățământ și vor fi realizate mai multe obiective destinate persoanelor defavorizate. Prin programul operațional Capital Uman sunt direcții de sprijin a persoanelor defavorizate. Sunt axe speciale. Axa 4.2, pe care am aprobat-o în ultima ședință de Consiliu, privind populația defavorizată neromă, pentru că 4.1 este populația defavorizată și săracă romă, populație 4.2 neromă. Cu 4.2 am rezolvat-o. Am aprobat, avem, și acum vreau să vă dau citire exactă, ați văzut dumneavoastră unde se duc acei bani. Deci aproape 1,7 milioane de euro vor intra în conturile municipalității pe diverse activități, până la 5,4 sunt pentru ceilalți parteneri, tot pe acțiuni sociale. Și dacă ați observat, strict municipiul Giurgiu are aproape 353.000 de euro. Direcția de asistență socială 554.000 de euro. Școala gimnazială numărul 2, Mircea cel Bătrân, 400.000 de euro. Și grădinița Dumbrava Minunată și grădinița 7, 425.000 de euro. Astra Giurgiu l-a transferat pe Romario Korzorg, însă olandezul nu va putea evolua în Europa League, lista UEFA fiind deja închisă. Campionii au dorit astfel să acopere golul lăsat de plecările lui William de Amorim și Rick Boldrin la Steaua. Astra este o echipă bună, cu jucători foarte buni. Din punct de vedere fizic stau bine și sper să pot juca. Pentru mine Dinamo este în trecut, acum mă gândesc doar la prezent și viitor. Cel mai bine ar fi să-l întrebați pe Negoiță de ce nu am rămas la Dinamo. Mi-a fost propus un contract, dar nu vreau să mai vorbesc. Cu Andone nu am discutat deloc, a declarat jucătorul pentru Digisport. Olandezul de 27 de ani a fost transferat în Liga 1 de ASA în vara lui 2015, iar din iarnă și până în vară a evoluat la Dinamo. Mijlocașul ofensiv semnase cu trupa din Ștefan cel Mare pe jumătate de sezon, iar oferta de prelungire a fost sub cererile fotbalistului cu origini din Surinam și astfel a rămas liber de contract. Până ieri, Romario nu își găsise angajament, însă fiind liber a putut semna cu Astra și după expirarea perioadei de transferuri.